Hei, salut! Eu sunt Darius și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. În acest episod vreau să vorbim pentru că am făcut 3 abonați. Aș vrea să transform acest canal într-un canal de jocuri pe telefon și tutoriale secundare, cam așa. Deci, sunt foarte fericit pentru că am strâns 3 abonați, la ultimul episod 3 like-uri. Vă mulțumesc foarte mult și dacă o ținem tot așa, poate o să ajungem măcar la 10 abonați. Deci sunteți cei mai tari. Am ajuns până acum la 3 abonați. Da. Mă bucur foarte mult pentru 3 abonați. Ce e asta, mă? Ei, nu contează. Sper să înțelegeți, fiindcă nu prea mai am atât de multe tutoriale pe care să le caut pe net și să vi le explic și vouă, ori să tutoriale pe care le știu eu deja. Și asta. Este foarte greu să faci un tutorial, să știi perfect cum funcționează programul respectiv sau să știi perfect cum trebuie să faci acolo, că dacă nu faci prostii, înveți pe oameni prostii și asta. Este foarte greu. Deci m-am gândit că acest canal se transforme într-unul de gaming. Poate că nu o să-mi repar și calculatorul, voi mai face și pe calculator, dar nu o să uit niciodată de aceste tutoriale pe care le fac așa mai secundar, așa că când găsesc ceva nou trebuie să împărtășesc neapărat cu voi. Deci eu sper să vă placă. Deci eu am fost Darius și noi ne revedem în următorul episod. Voi vedea, eu o să văd o serie care să încep prima oară, poate cu niște drafturi la fotbal, cu acest joc. Deci eu am fost Darius și noi ne revedem în următorul episod. Deci pa, pa!